Dacă te uiți până la sfârșitul acestui clip și realizezi că nu faci niciuna dintre aceste greșeli, atunci probabil cutia ta de viteze nu o să aibă nicio problemă. Dar dacă te regăsești într-una dintre situații sau chiar mai multe, ar trebui să iei măsuri cât mai rapid posibil până nu este prea târziu. Pentru că acestea sunt top 5 greșeli care îți strică cutia de viteze automată. Fii atent, vezi acest dinte sau cârlig, cum vrei tu să-i spui. Pe românește, dintele ăsta intră în roata asta dințată din cutie și blochează mecanic transmisia ca mașina să nu se miște. Sau cu alte cuvinte, asta se întâmplă atunci când muți schimbătorul în treapta P, parking. Bun, și care e faza cu el? De ce ne interesează? În primul rând, problema apare atunci când mașina este parcată în pantă sau în rampă, pentru că lași toată greutatea mașinii să se sprijine doar în acel dinte. Dacă tu bagi mașina direct în parking și apoi iei piciorul de pe frână, o să vezi că mașina se mișcă puțin în față sau în spate, în funcție de cum este înclinată. Asta se întâmplă pentru că roata aceea zimțată se mișcă puțin până când dintele prinde spațiul ca să blocheze în sine. 100% are sens și o să vă las și animația asta ca să înțelegeți mai bine. În momentul acela toată tensiunea rămâne blocată acolo. De asta uneori atunci când te întorci la mașină și vrei să scoți schimbătorul din parking, o să vezi că se mișcă ca în greu, parcă se blochează sau câteodată chiar zmucește. Și nu pentru că așa fac cutiile automate, ci pentru că transmisia stă tensionată. De asemenea, tot de aici poate să apară și particule de metal în ulei. Știți că majoritatea cutiilor automate, atunci când desfaci baia de ulei, au un mic magnet acolo ca să strângă toată pilitura care se adună în decursul a mai multor kilometri. Bun, iar acum rezolvarea. Ce poți să faci ca să eviți acest lucru? Și credeți-mă, este cel mai bun sfat pe care trebuie neapărat să-l faceți dacă aveți o cutie automată. Credeți-mă că o să-i prelungiți viața mult mai mult. Ai ajuns la destinație. Ții piciorul pe frână, bagi mașina în neutru, tragi frâna de mână sau acționezi frâna electrică, lași frâna și o să vezi că mașina se lasă puțin. Asta înseamnă că ai pus toată greutatea pe frâna de mână, nu pe cutie. Bun, după ce ai făcut toate astea, tot ce rămâne de făcut este să pui mașina în parking. Așadar, toată tensiunea o să stea pe frâna de mână, nu pe cutie. Recapitulez, piciorul pe frână și neutru, frâna de mână sau frâna electrică, iei piciorul de pe frână, se lasă mașina, ai pus în parking. Bineînțeles, asta nu înseamnă că dacă ai făcut greșeala asta de câteva ori, ai stricat cutia. Mecanismul ăsta este făcut să reziste. Dar dacă faci asta zilnic, ani de zile, bineînțeles poți uza inutil sistemul de blocare sau să creezi tensiune în cutie. Bun, mai departe, mare grijă cu uleiul din cutie, pentru că mulți producători tind să aibă vorba asta, că uleiul nostru este lifetime, este pe viață, nu ai nicio treabă cu el. Păi, în primul rând, ce înseamnă lifetime? Lifetime pe mașină, lifetime pe cutie sau lifetime pe garanție? Că eu nu cred că tu îmi garantezi mie ca producător că mașina asta o să ducă 200, 300, 400 de mii de kilometri fără niciun schimb de ulei în cutie. Majoritatea producătorilor se referă prin acest lifetime prin durata de viață a garanției, bineînțeles. Dacă aveți de gând să mă contraziceți, să știți că uleiul din cutia de viteze muncește enorm, nu este pus acolo doar ca să ungă piesele, așa cum crede lumea. Lubrifiază componentele interne, răcește cutia, transmite presiune hidraulică, ajută la schimbarea treptelor și așa mai departe. La cutia automată, uleiul este sângele cutiei. Dacă uleiul îmbătrânește, se murdărește, automat își pierde din proprietăți și cutia nu o să mai funcționeze așa cum trebuie. ZF, spre exemplu, menționează pentru unele cutii automate că sunt umplute cu ulei lifetime, dar totuși recomandă schimbarea acestuia la 150.000 de kilometri, în funcție de cum a fost rulată mașina. Ai o mașină, 180.000 de kilometri, să zicem. Cutia automată și n-ai schimbat deloc uleiul în ea, dar totuși cutia schimbă bine, n-ai absolut nicio problemă. Imaginează-ți prin câte cicluri de încălzire și răcire a trecut uleiul din această cutie. A mai adunat și ea câteva particule mici de uzură, uleiul nu mai are aceleași proprietăți, bineînțeles, și automat nu mai funcționează ca unul nou. Și de aici încolo, bineînțeles, încep să apară simptomele, precum schimbări mai dure, mici smucituri, întârzieri la plecarea de pe loc, vibrații, ezitări la schimbarea treptelor sau senzația că mașina nu mai schimbă ca înainte. Bineînțeles, asta este cea mai vizibilă și poți să-ți dai seama. Apropo, dacă ți-am dat de gândit și vrei să schimbi uleiul din cutie, îți recomand să găsești pe cineva cât de cât priceput, pentru că procedura nu este tocmai aceeași ca la schimbul de ulei din motor. Sunt câteva reguli care trebuie respectate. Părerea mea, recomandarea mea ar fi să vă schimbați uleiul în cutie la aproximativ 60-70 de mii de kilometri. Eu cel puțin așa îl schimb și n-am avut până acum absolut nicio problemă. Apropo, probabil vă uitați la acest clip pentru că vreți să vă protejați mașinile. Conținutul pe care îl fac pentru voi este 100% gratuit și îl fac din toată plăcerea, vă jur.
Ca orice om, bineînțeles, am și eu un vis, iar acela ar fi să ating suma de 100.000 de abonați pe YouTube făcând ceea ce îmi place. Dacă mă vezi pentru prima dată, sunt Alexandru Cătălin și da, ai ghicit, îmi plac foarte mult mașinile și îmi place să vorbesc despre ele împreună cu voi. Așadar, dacă și ție îți plac mașinile și îți place clipul la care te uiți, m-ar ajuta tare mult dacă te-ai abona la acest canal. Este gratis și poți mereu să te răzgândești. Dar acum hai să vedem cum protejăm cutiile automate de la aceste jucării mai mari. Mai departe, un sfat la care eu țin destul de mult ar fi faptul să nu confundați cutiile automate între ele, pentru că sunt mai multe tipuri și, bineînțeles, funcționează și se întrețin diferit. CVT-ul funcționează diferit, DSG-ul funcționează diferit și așa mai departe. La o cutie CVT, spre exemplu, de multe ori o să vezi o senzație diferită, pentru că nu ai trepte clasice. Ea practic folosește un sistem de ăsta cu fulii și curea sau lanț metalic, care modifică raportul în continuu. De aceea, probabil ați văzut dacă ați condus, unele CVT-uri au senzația aceea ciudată, accelerezi, motorul se turează constant și mașina prinde viteză progresiv, fără să schimbe sau fără să simți tu de fapt că schimbă treapta. Imaginează-ți așa, sunteți 4 oameni la o masă. Primul zice, bă, eu am BMW ZF 8HP, automată clasică cu convertizor. Al doilea zice, eu am Volkswagen cu DSG. Al treilea zice că are Toyota cu CVT și al patrulea zice că are o mașină mică cu o cutie robotizată simplă. Toată lumea de la masă zice că are cutie automată, dar de fapt sunt 4 lucruri total diferite. Acum nu o să stau să intru în detaliu la fiecare. Odată ce ți-ai ales tabăra, să zic așa, BMW, VAG, Toyota, vezi ce cutie are, bineînțeles trebuie să te interesezi cum se întreține fiecare. Dacă vreți, scrieți în comentarii, pot să fac un clip separat doar despre cutia CVT, doar despre DSG, DCT, ZF, toate. Putem să le luăm separat. Bun, mai departe, trecem la ceva grav. Între timp s-a și întunecat afară, s-a pus pe ploaie, e o vreme nu mai bună de stat în casă și de vorbit cu camera, nu? Bun, sfatul următor ar fi să nu forțezi mașina atunci când rămâi blocat în zăpadă sau în nisip. O greșeală foarte mare, bineînțeles, este să intri în panică atunci când rămâi blocat și începi să dai agresiv în drive și în reverse cu accelerații puternice. Și da, știu că pare că ajuți, pentru că mașina își face balans și ai impresia că ieși din împodmolire, nu mai ești acolo blocat. Doar că tu dacă faci asta brutal, în continuu, drive, reverse în continuu, atunci soliciți foarte mult cutia automată. Bun, dar problema aici nu e faptul că tu muți din drive în reverse și așa mai departe. Problema e că o faci foarte repede și roțile nu apucă să se oprească complet. Așadar, tu nu aștepți oprirea completă a roților și nu lași cutia să cupleze corect. La o cutie automată, trecerea din drive în reverse sau din reverse în drive înseamnă schimbarea sensului de lucru al transmisiei. Dacă roțile încă se învârt într-o direcție și tu comanzi brusc direcția opusă, apar șocuri în transmisie. Și aici e o problemă mai mare, pentru că nu suferă doar cutia. Poți suferi și planetarele, diferențialul, suporții motor sau suporții la cutie, convertizorul și așa mai departe. Iar acum, dacă vorbim din punct de vedere mecanic ce se întâmplă, practic tu atunci când ești împodmolit, roțile se învârt în gol și cutia încearcă să-ți transmită cuplu ca să poți să ieși. Iar dacă tu continui să faci asta, să patinezi în continuu, se generează căldură și căldura, după cum bine știți, este cel mai mare dușman al unei cutii de viteze automate. De aceea, bineînțeles, o cutie automată nu se distruge dacă patinezi tu pe gheață câteva secunde, dar dacă faci asta minute întregi în continuu, atunci o să înceapă să apară problemele serioase. Bun, iar acum ultima și cea mai importantă în același timp pentru SUV-uri sau pentru mașinile pe care le folosiți la muncă, spre exemplu. Nu tractați greutăți mari dacă nu cunoașteți limitele cutiei. Iar aici nu e doar vorba dacă motorul poate să tragă, pentru că lumea zice, lasă bă, motor 3000 diesel, are cuplu, înseamnă că se descurcă. E vorba să poată și cutia să suporte pe distanță lungă la temperatură mare și cu mașina încărcată. Pentru că tu atunci când tractezi ceva după tine, cutia lucrează mai mult decât într-un mod normal. Poate o să simți câteva schimbări mai dure, miros de încins sau poate chiar să intre și în limb mode. În primul rând, verifici în talon, în cartea mașinii sau manualul de instrucțiune al mașinii cât poți maxim să tractezi. Pe lângă partea de protecție a cutiei, să știi că o să ai o problemă și legală. Dacă cumva te oprește poliția sau, Doamne ferește, faci un accident, poți să ai mari probleme dacă se află că ai depășit limita legală de greutate pe care poți să o tractezi. Bun, dar totuși să zicem că se întâmplă o urgență. Trebuie neapărat să tractezi pe cineva cu o greutate mai mare decât limita admisă de cutia ta de viteze. Cum facem asta mai corect, mai ajutător un pic? Cea mai bună idee ar fi să conduci calm și preventiv, adică fără să accelerezi brusc, fără să întârzi frânele și, foarte important, fără să forțezi cutia să schimbe haotic. Apropo, sunt unele mașini care au și modul ăsta de tow, trailer, ceva care te ajută special pentru așa ceva. Spre exemplu, aceste moduri pot ține o treaptă mai potrivită sau pot reduce schimbările
inutile și pot ajuta la controlul temperaturii. Și apropo, pe urcări, pentru că acolo soliciți foarte mult cutia, cel mai bine folosește o treaptă mai joasă. Dacă ai modul de manual să schimbi din padele sau de ce nu din schimbător direct, folosește o treaptă mai joasă ca să nu faci cutia să schimbe în continuu treptele. După mine, acestea ar fi cam cele mai importante sfaturi pe care pot să vi le ofer despre cum să lungiți semnificativ durata de viață a cutiei automate. Bineînțeles, sunt mult mai multe probleme despre care putem vorbi, doar că pe acestea le-am considerat eu cele mai importante, pentru că eu dețin o mașină cu cutie automată de aproximativ 2-3 ani de zile și vreau să vă spun că n-am avut absolut nicio problemă cu ea, dar mă asigur să respect toate aceste lucruri. Dar dacă cumva una dintre aceste întrebări nu ți-au fost clare, ai întrebări sau ai o situație puțin mai diferită față de ce am explicat eu aici, să știi că am creat ceva foarte tare care o să te ajute. Am făcut un grup de WhatsApp în care poți să intri când vrei tu, la ce oră vrei tu și la fel să ieși când vrei tu. Practic, foarte simplu, este un grup de WhatsApp, la fel cum este, nu știu, grupul școlii, grupul vecinilor din bloc și așa mai departe. Doar că acesta este deschis și poate să intre absolut toată lumea. Aveți linkul mai jos în descriere și vorbim absolut toate chestiile posibile. Indiferent că este vorba de sfaturi, de mașini, de motociclete, de avioane, de orice alte lucruri, se pot discuta deschis, pentru că lumea acolo, inclusiv eu, suntem acolo să vă ajutăm, să discutăm și să împărțim, bineînțeles, păreri diferite. Vă recomand să opriți notificările când intrați, pentru că se discută foarte mult pe acel grup, mai ales când e o discuție de aia aprinsă, așadar n-aș vrea să vă deranjez foarte mult timpul liber sau să vă bubuie telefonul cu notificări. Eu sunt Alexandru Cătălin și vă mulțumesc din suflet că mă urmăriți. Ne vedem data viitoare cu mai mult content din industria auto. Salutare!